Namaste, Sri Mojiji Baba. Și namaste pentru Sri Nisargadatta Maharaj, Ramana Maharishi, Punjaji, pentru toți aceia care au atins neatinsul, care au recunoașterea completă a ceea ce este de o veșnicie aici și a ceea ce în mod nediferențiat noi cu toții suntem. Îți dedic acest omagiu cu toată dragostea și cu toată bucuria, ca un semn, ca un simbol, ca un simțământ al recunoștinței pentru tot ceea ce faci. La nivel profund nu există niciun făcător. Și totuși, eu sunt, este Cel care face totul într-un mod perfect. Absolut, în forma lui manifestată, în forma lui imanentă, este perfect în toate manifestările sale. Nu poate fi perfecționat de nicio practică, de niciun gând, nu poate fi atins de niciun gând. Doar pare, uneori doar pare că acest eu sunt, acest simțământ de a fi, ar putea fi acoperit. Dar chiar atunci când simțământul de a fi sau eu sunt pare a fi acoperit, acest atât de sacru simț al ființării este prezent. Chiar și gândul că el este acoperit trebuie să apară în propria prezență. Vreau să-ți mulțumesc pentru această oportunitate extraordinară și pentru simplitatea învățăturii tale. Într-un mod uluitor de simplu, am realizat căci adevărul cuvintelor tale trebuie să vină dintr-o profunzime mult mai mare decât mintea. Eternul și totuși atât de proaspătul subiect, cine suntem noi sau această introspecție, este atât de desăvârșită pentru că deseori cel care caută nu realizează că această întrebare este fundamentul și este fundamentală pentru întreaga căutare. Nu realizează pentru că mintea va veni cu întrebări mult mai importante. Și toate întrebările mult mai importante au ca temă exteriorul. Ce se întâmplă pe planetă, salvarea planetei, salvarea Universului, salvarea macrocosmosului și firește salvarea lui Dumnezeu. Toate acestea par teme deosebit de valide pentru mine. Toate acestea ne păstrează în exterior. Doar acest cine sunt eu ne aduce în interioritate. Noi nu realizăm că nu experiența pe care euul o furnizează este importantă, ci aflarea euului, a experimentatorului. Aceasta este adevărata introspecție. Adevărata introspecție începe
cu acest eu. Ce poate să fie acest eu? Noi toți îl rostim. Eu. Tot ceea ce viețuiește și trăiește are acest simțământ de a fi eu. Ființa umană pare a fi mai bogată, pentru că peste acest eu s-a mai pus un eu. S-a mai pus un eu al cărui cap trebuie tăiat. Când capul euului este tăiat, ceea ce rămâne, acest atât de sacru eu sunt, se arată pe sine ca fiind lumina veșniciei. Iar când inclusiv acest eu sunt pleacă, ceea ce este se arată pe sine ca fiind desăvârșirea eternei desăvârșiri. Incognoscibil, indescriptibil, imuabil, El este chiar eternitatea întregii eternități. Această simplitate de a fi nu poate fi atinsă în cuvinte, nu poate fi luată în posesie. Dacă toate limbile acestui lume, dacă toate cuvintele din această lume s-ar aduna la un loc, dacă toți filozofii s-ar aduna la un loc, nu l-ar putea descrie. Nici măcar nu-l poate atinge. Cuvintele doar se întâmplă să răsare din el, așa cum se întâmplă să răsare norii pe cer, cum se întâmplă bătăile inimii. Este o frumusețe magică să scapi de control împușcând controlorul. Când controlorul intră în absență, ceea ce este se arată pe sine ca prezență. Tot timpul avem sentimentul că această roată cu hamster, care e undeva prin căpățână, ar putea prinde infinitul. Nici măcar nu bănuim că finitul nu poate prinde infinitul. Copilul nu-și poate naște mama. La un moment dat spuneam că eu sunt singurul copil care și-a născut mama. Și mai profund, spuneam că înainte ca tatăl să existe, eu eram. Cum va înțelege mintea asta? Cum va înțelege mintea asta? Doar o va ștampila, eticheta ca simplă nebunie. Și totuși, ceea ce mintea uită este faptul că noi am fost martori la nașterea noastră. Când ne-am născut, deja aveam 9 luni. Am fost martori când mama ne-a dat din pântecele ei în pântecele mamei terestre. De unde știm că n-am fost martori la propria noastră concepție? Poate că aveam atunci vârsta infinitului. Poate că atunci eram fără nume, fără patrie, fără formă. Și poate că nu e poate, e mai sigur decât sigur. Și nu mă refer firește la acea siguranță a minții. Siguranța minții întotdeauna se arde. Ceea ce suntem noi nu este un concept, nu poate fi cunoscut. Nu este cognoscibil. Poate fi doar fi, poți doar să fii ceea ce ești. Nu poți cunoaște ceea ce ești. Nu poate fi prins în mrejele minții și vândut la colț de stradă. Ca realizare. Eu sunt totul din întreg, ia și o bucățică. Chiar și această discuție care acum pare, are loc, această relatare, această împărtășire, în fapt nu există. Atmajii nu există, după cum mujii nu există. Atmajii este mujii. Iar mujii este atmajii.
Cum va înțelege mintea asta? Cum va înțelege mintea că, în esență, întreaga căutare spirituală pleacă de la o premiză falsă. Pleacă de la o premiză falsă, faptul că tu crezi că ești o ființă umană care vrea să caute absolutul. De unde știi? De unde știi că nu ești absolutul care accesează o experiență umană? De unde știi că nu ești Parabrahman, Dumnezeu Tatăl, spune cum vrei, care trăiește o experiență umană? Pentru mintea asta pare o blasfemie. Cum poți să afirmi dumneata asta? Doar că această cumătră vulpe nu are niciun fel de loc aici. E pe undeva pe margine, la periferie. Firește, și la periferie este tot un concept care nu există. Ca însăși mama tuturor conceptelor care este minte. Namaste.